Care este motivul pentru care mergi la seminarii sau evenimente spirituale? Dacă este să mă uit la experiența mea trăită cu roata medicinei, când am plecat în Olanda la cursurile lui Alberto Viooldo, am avut nevoia să schimb ceva major în viața mea. Felul în care trăiam până atunci nu mi-aducea bucurie, nu mi-aducea satisfacție, simțeam că viața este mult mai mult decât o consumare a timpului servici, casă, servici, într-un ciclu din ăsta în care practic nu-ți acorzi timp pentru tine deloc, nu-ți aduci o bucurie, ci viața decurge ca o înșiruire de sarcini, de datorii, eforturile de a acoperi doar facturile scadente sau creditele băncilor. Nu ți aduce niciun fel de împlinire și am stat de multe ori să mă întreb care este rostul vieții. Simțeam că eu pot să fac mult mai multe decât această rutină, dar nu vedeam modalitățile în care să trec la altceva, la alt sector sau pe alt plan din viața mea.